măi, suntem și bine v-am regăsit la un nou episod din seria noastră de Lab. Dacă vă place, nu uitați să apăsați pe like și hai să strângem și noi 5 like-uri. Da. Sunt singur deoarece nu Alin și Quiz Boomer nu știu ce fac. Da. Sunt cam singur și n-am ce face. Așa că am zis hai să filmez și eu ceva. Da. Am văzut că vă place. Da. Nu-i bani, nu? Oh my god. Nu, bai. Bag în fața lui ăsta. Bun, am căzut. Fuck! My life! Am căzut! De data asta nu sunt hacker și deci cred că o să câștigăm. Aici e bun. Așa, e normal. Așa. Încă sunt băieții. Da? Aici e fata contra băiatul. Hai să vedem care câștigă. Mă urmăresc fetița asta. Are lag. Dar nu-i bai. Da, cade oricum. N-are cum. Ăla, băiatul cade pentru că n-are. Băiatul nu cade. Bă, da, au câștigat băiatul. Da. What? Mi-a dat ceva eroare, dar nu contează, nu-i bani. Hai să începem. Mai scriem și noi niște runde. Dacă vreți serverul să știți că l-am lăsat în primul videoclip în descriere și nu vreau un... Da, dacă vreți ca să jucați, la serverul din descriere. Că nu-i bani. Da, nu-i bani. Oh, fuck. Bă, fix pe gaură am căzut. A, iar o câștigat băiatul. Fuck. Crezi că nu știu. Hai să câștigăm și noi o rundă dacă câștigăm ce vine să fie. The Lab. De 4 e bun. Nu stați aici în mijloc pentru că... Da, nu stați. Pentru că mijlocul nu mai este aici. Am câștigat? Oh my god, am câștigat. Am răcit și nu-i bani. Adică e de la sală, pentru că la sală transpir și la sală am ieșit afară și... Da, nu-i bai, nu știu cum a câștigat ăla. Da, nu înțeleg. Da, nu-i bai. Mai jucăm, bă, mai jucăm. Da, nu-i bai. Minigame-ul șmecher. Fac chiar. M-au auzit? Bravo. Dacă se vede că așa că vă face lag, nu e din cauza calculatorului sau e din cauza cea. Din cauza serverului, din cauza că... Bă, dar cum câștigă asta? What the fuck? Cum câștigă asta? N-am văzut. What? What the fuck? Nici măcar nu cad. Vedeți? Iar din cauza serverului. Cadeți, bă. Două. Robot facem noi aici, nu avem problemă. A fost eliminatul. Bă, cum câștigă? Trebuie să elimini unul sau ceva. Eu că o să mai sun. What the fuck? The Lab. Ok, ce fac aici? Bă!
Bă, cum câștigă? What the fuck? Ah! Bă! Bă! Oh my god! Uitați-vă în filmare, ați văzut? Bă, Cicele, ce faci? Oh my god! A câștigat altceva. Mini, sfârșit mă câștigă ăla, sau cred că e ăla. Nu, nu că a pierdut, haha. Dar știți că nu-i bai, nu? Da, nu-i bai. Au murit ăla, haha, am zis cu nu. Da. Mă mână la gură. Nu-i bai. Am zis bai. Am câștigat. Haha, am câștigat. Oh my god, am câștigat. Câștigat. ...201 de puncte și am level 5. Torta! Fuck you! Fuck you! Fuck you, motherfucker! Fuck you, Minecraft-ule! Nu mă faci pe mine, nu mă dai pe mine așa de repede jos. Dar nu-i bai! O, bine, nu-i bai. Hai pe aici. Fuck! Am jucat o rundă. Și terminăm. Dar nu-i bai. Deci hai să încheiem și noi episodul. Deci eu am fost Emi și da, v-am pupat. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like și hai să strângem și noi 5 like-uri. Deci v-am pupat. Bye bye.